Bun găsit tuturor! Astăzi intrăm într-o lume plină de promisiuni, de etichete colorate și, să recunoaștem, de multă confuzie. Lumea pudrelor proteice. E o adevărată junglă de opțiuni unde marketingul pare de multe ori mai important decât știința. Ei bine, exact asta ne-am propus să facem acum. Să dăm la o parte zgomotul și să vedem ce contează cu adevărat pentru corpul nostru. Și hai să începem direct cu o întrebare care atacă poate cea mai răspândită idee. Peste tot auzim același lucru. Proteina din zer sau whey e regele absolut, standardul de aur. Dar oare chiar așa să fie? E acest standard valabil pentru absolut toată lumea, indiferent de obiectiv? Ei bine, răspunsul scurt e că nu neapărat. Adevărul e că nu există o proteină magică universală. Nu există cea mai bună. Există doar proteina potrivită pentru fiecare dintre noi, pentru obiectivele noastre, pentru corpul nostru. Și ca să o găsim, trebuie să înțelegem mai întâi câteva lucruri de bază. Deci, haideți să o luăm de la zero. Înainte să ne uităm la cutii și etichete, hai să vedem ce înseamnă de fapt o proteină bună. Care sunt pilonii pe care se sprijină calitatea? Și o să vedeți că definiția e de fapt surprinzător de simplă. O proteină de top are două calități esențiale. Primul lucru, trebuie să fie ușor de digerat, adică organismul să o poată folosi eficient. Și al doilea, poate cel mai important, trebuie să fie completă, adică să conțină toți cei 9 aminoacizi esențiali, acele cărămizi pe care corpul nu le poate produce singur. Partea bună e că nu trebuie să ghicim. Știința are o metodă prin care măsoară exact asta. Se numește scorul DIA-AAS. Și, atenție, aici vine prima surpriză. Când ne uităm la cifre, ce vedem? Că, de fapt, cazeina și proteina din albuș de ou stau chiar mai bine decât faimosul zer. Și uitați-vă și la soia, se ține foarte, foarte bine. În contrast, majoritatea celorlalte surse vegetale nu stau la fel de grozav. Bun, acum că știm la ce să ne uităm, hai să luăm la puricat cele mai populare surse de proteine. Să vedem ce au bun și ce au mai puțin bun fiecare. Ok, acum urmează meciul clasic cazeina versus zer. E ca în povestea cu iepurele și broasca țestoasă. Zerul e iepurele, super rapid, se absorbe imediat, trimite un val de aminoacizi direct la mușchi, perfect pentru fereastra de după antrenament. Pe de altă parte, cazeina e broasca țestoasă, lentă și constantă. Se digeră pe parcursul a mai multor ore, eliberând treptat cărămizile. Asta o face ideală, de exemplu, înainte de culcare, pentru a hrăni mușchii peste noapte. Și să nu-l uităm pe campionul de odinioară, proteina din albuș de ou. Multă vreme a fost considerată standardul absolut. E de o calitate excepțională, se absorbe complet, e mai lentă ca zerul, dar foarte eficientă. Are însă o problemă, una destul de mare pentru multă lume: gustul. Să fim sinceri, nu e tocmai o delicatesă și e cam greu de ascuns. Și acum, un moment de sinceritate. Să vorbim despre un superstar al momentului. Colagenul. Se pune peste tot, de la cafea la supe. Întrebarea e, ce scor de calitate credeți că are? Scorul este 0. Da, ați auzit bine. Un 0, mare și rotund. Asta nu înseamnă că e inutil. Pentru piele, pentru articulații poate avea beneficiile lui. Dar ca sursă de proteină pentru mușchi, e ca și cum ai încerca să construiești o casă fără cărămizi. E o proteină incompletă, deci nu se pune la socoteală în necesarul zilnic. Bun, să trecem în tabăra vegetală. Și aici avem un campion clar, de necontestat: soia. Izolatul de soia este o proteină completă, iar studiile ne arată ceva foarte interesant: e mai eficientă decât cazeina pentru creșterea musculară și doar cu un pic sub zer. Un mic pont totuși, pentru rezultate optime, e bine să consumăm cu vreo 15-20% mai multă cantitativ ca să ne asigurăm că avem suficientă leucină, aminoacidul cheie. Și restul proteinelor vegetale, ce facem cu ele? Ei bine, proteina din mazăre, de pildă, e foarte populară, dar îi lipsește un aminoacid important, metionină. Cea din orez sau cânepă duce lipsă de lizină. Ideea de bază e asta: luate separat, sunt ca o echipă din care lipsesc jucători importanți. De asta o să vedeți că produsele vegane de calitate fac un lucru deștept, combină mai multe surse. Mazăre cu orez, de exemplu, așa, una completează ce îi lipsește celeilalte. Ok, am lămurit sursele, dar mai e un rând de cuvinte complicate pe etichetă: concentrat, izolat, hidrolizat. Sună tehnic, dar în esență e vorba despre cât de curată e proteina. Și credeți-mă, diferențele contează. Imaginați-vă că e un proces de rafinare în 3 pași. Pasul 1. Concentratul. E forma de bază cea mai puțin procesată. Avem cam 80% proteină, dar și ceva lactoză și grăsimi. Pasul 2. Izolatul. Aici se aplică o filtrare extră, se scoate aproape toată lactoza și grăsimea și ajungem la peste 90% puritate.
Pasul 3, nivelul maxim, hidrolizatul. Aici proteina e practic predigerată, gata să fie absorbită aproape instantaneu. Și desigur, această puritate vine cu un preț. Regula e simplă și se vede clar aici. Cu cât urcăm pe scara rafinării, de la concentrat la hidrolizat, cu atât crește și costul. Fiecare filtru în plus se reflectă în prețul de la raft. E o corelație directă. Și atunci pe care o alegem? E destul de simplu dacă ne gândim la nevoi. Concentratul e pentru aproape toată lumea. E calul de bătaie, cel mai bun raport preț-calitate. Izolatul e pentru cei cu intoleranță la lactoză sau care țin o dietă foarte strictă. Iar hidrolizatul, acesta e pentru cazuri speciale, recuperări medicale, persoane cu alergii sau cu un sistem digestiv foarte sensibil. Gata, am adunat toate piesele puzzle-ului. Acum e momentul să le asamblăm. Urmează un ghid super simplu care să ne ajute să luăm decizia corectă, rapid și fără bătăi de cap. Practic, tot ce am discutat se rezumă în acest tabel. E un fel de fițucă pe care o putem folosi. Deci, pe scurt, vrem creștere musculară și un buget echilibrat? Concentratul din zer e perfect. Avem intoleranță la lactoză? Mergem pe izolat. Urmăm o dietă vegană? Izolatul de soia e regele. Trecem printr-o recuperare dificilă? Hidrolizatul e soluția. Și un punct foarte important, pentru seniori, pentru a combate pierderea de masă musculară, cazeina, cu absorpția ei lentă, face minuni. Am pornit de la o simplă întrebare și am ajuns să demontăm mituri, să înțelegem scoruri și procese de rafinare. Am parcurs un drum lung. Și acum, la final, întrebarea e alta. Echipați cu toate aceste informații. Suntem oare pregătiți să facem o alegere cu adevărat informată, care să treacă dincolo de marketing și ambalaje sclipitoare? Eu cred că da. Acum, decizia este mult mai clară.